Sunteți gata să aflați un adevăr incomod? Planta pe care o călcați în picioare și o aruncați cu furie la compost în fiecare primăvară ascunde un secret medical atât de puternic încât ar putea lăsa farmaciile fără clienți. Astăzi vă arăt cum o simplă buruiană a săracilor vă poate reda energia tinereții, vă curăță sângele și vă scapă de durerile articulare direct din propria curte, fără să cheltuiți absolut niciun ban. Închideți ochii pentru o clipă și întoarceți-vă în timp în anii întunecați ai foametei cumplite de la jumătatea secolului trecut, prin anii 1946 și 1947, când seceta a pârjolit pământurile Moldovei și ale Bărăganului. În acele vremuri de disperare absolută, această buruiană blestemată, loboda, s-a transformat într-un miracol divin. Oamenii o tocau și o amestecau în pâine aspră, o fierbeau în ciorbe lungi, o mestecau crudă, murdară de pământ, doar pentru a prinde lumina zilei de mâine. Atunci, în acele clipe de restriște, părea a fi doar hrana sărăciei, un simbol al disperării, iar acest stigmat, această rușine nejustificată, s-a lipit de ea și a rămas întipărită în memoria noastră colectivă pentru totdeauna. Dar știința modernă ne lovește astăzi cu o ironie amară. În timp ce noi ne chinuiam să o uităm ca pe un coșmar, cercetătorii au desfăcut celulele sub microscop și au descoperit o comoară biologică la care multe plante de cultură crescute cu îngrășăminte scumpe pot doar să viseze. Bun găsit, oameni buni și înțelepți! Sunt Paul Stancu, leace al trupului și al sufletului. De-a lungul întregii mele vieți, mi-am dedicat pașii căutării și înțelegerii rețetelor de medicină populară. Am ascultat bătrânii din Carpați, am cercetat manuscrisele uitate ale tămăduitorilor din colțuri îndepărtate ale lumii, am studiat puterea ascunsă a ierburilor, a nutriției curate și a metodelor simple, nealterate de industrie, menite să ne susțină sănătatea atunci când trupul începe să adune anii. Astăzi mă adresez în special celor care au trecut de a 60-a primăvară, o vârstă la care organismul nu mai cere experimente, ci cere respect, blândețe și înțelepciunea naturii. Pe canalul meu nu aduc rețete inventate, ci leacuri verificate de timp. Astăzi însă nu vă chem să căutăm ierburi rare pe crestele munților, ci vă invit să privim la nivelul solului, chiar sub tălpile noastre. Vă voi prezenta loboda sălbatică nu ca pe o amintire dureroasă a supraviețuirii, ci ca pe un panaceu verde pe care natura ni-l oferă gratuit, într-o formă perfectă. Este un păcat capital împotriva propriei sănătăți să ignorăm aceste daruri atunci când ele sunt atât de accesibile, confirmate de veacuri și, mai nou, fundamentate de studii clinice riguroase. Să începem prin a demonta cea mai mare minciună legată de această plantă. Majoritatea absolută a gospodarilor consideră loboda sălbatică un parazit, un inamic al recoltelor nobile. O smulgem, o aruncăm și ne spălăm pe mâini. Aici intervine primul paradox uriaș al discuției noastre de astăzi. Știați că această buruiană prigonită este ruda de sânge, sora biologică a spanacului pe care îl cumpărăm din piețe și a celebrei semințe de quinoa? Da, exact acea quinoa care astăzi umple rafturile magazinelor de produse naturiste din București, Cluj sau Timișoara, vândute la prețuri de adevărată delicatesă pentru cei ce caută diete sofisticate. Toate fac parte din aceeași familie aristocratică a amarantaceelor. În lume, botaniștii au clasificat peste 100 de specii de lobodă. Pe pământurile noastre românești, cel mai des ne întâlnim cu loboda porcească și loboda sălbatică obișnuită. Ele cresc cu o încăpățânare de neimaginat, lângă gardurile putrezite, pe maidanele abandonate din marginea satelor, direct între rândurile de ceapă și pe marginile prăfuite ale drumurilor județene. Are o vitalitate formidabilă. Apare prima odată cu primele raze calde ale primăverii și se agață de viață până târziu în fața primelor brume groase ale toamnei târzii. Acum vă rog să fiți foarte atenți, pentru că acest moment schimbă absolut toată perspectiva.
Cu mult timp înainte ca laboratoarele occidentale să inventeze termenul modern de vitamine, vracii și moașele din satele noastre o foloseau ca pe un medicament de primă linie. Tămăduitorii din țările române din moși strămoși aplicau cataplasme și dădeau zeamă de lobodă celor bolnavi de scorbut. Și aveau o dreptate absolută, chiar dacă nu cunoșteau formulele chimice complexe. Salivau rănile, opreau sângerarea gingiilor și ridicau oamenii din pat. Nu eram singurii care îi cunoșteam secretul. La mii de kilometri distanță, în tratatele străvechi ale medicinei tradiționale chineze, ea era prescrisă riguros pentru reducerea inflamațiilor severe și pentru curățarea sângelui în bolile de piele. În Europa de vest a epocii medievale, era consumată ca o legumă de lux așezată la mesele nobililor și ale călugărilor în posturi, exact cum consumăm noi astăzi spanacul. Folosirea ei nu a fost niciodată o întâmplare, ci o certitudine medicală transmisă din generație în generație. Toate acestea ne aduc la o întrebare crucială, o enigmă pe care vreau să o păstrați în minte în următoarele clipe petrecute împreună. Dacă această plantă este atât de nobilă, atât de puternică și de vindecătoare, cum de a dispărut complet de pe mesele noastre de duminică? Cum a ajuns să fie exilată din bucătăriile noastre direct în lada de gunoi a istoriei? Ce mecanism al minții noastre a transformat un miracol verde într-un inamic? Și, cel mai important pentru dumneavoastră, cei care mă ascultați acum, ce se ascunde de fapt în profunzimea celulelor sale? Ce compuși chimici, ce minerale uitate o fac să fie un aliat atât de puternic pentru organismul nostru încercat de ani? Haideți să deschidem împreună porțile acestei farmacii ascunse și să vedem ce comoară zace sub tălpile noastre. Să începem cu ceea ce se vede la suprafață și să coborâm treptat spre acele taine despre care aproape nimeni nu vorbește în emisiunile de sănătate de la televizor. Loboda este înainte de toate o bombă de vitamina C. Strămoșii noștri știau acest lucru instinctiv, motiv pentru care a fost salvarea lor împotriva scorbutului în anii de restriște. Dar cantitatea reală ne uimește chiar și astăzi, în epoca laboratoarelor moderne. În frunzele proaspete de lobodă găsim o concentrație de vitamina C comparabilă cu cea a coacăzelor negre, acele fructe pe care le considerăm campioane absolute ale imunității. Pentru o plantă care este tratată drept o simplă buruiană, aceasta este o cifră neașteptat de serioasă, aproape incredibilă. Mergem mai departe către complexul de vitamine din grupul B. Vorbim aici, în primul rând, despre vitamina B1, B2 și mai ales despre vitamina B9, cunoscută sub numele de acid folic. Există o prejudecată larg răspândită că acidul folic este necesar doar femeilor însărcinate. Nimic mai fals. Pentru noi, cei care am trecut de pragul de 60 de ani, acidul folic este o necesitate critică, un pilon de susținere. El este cel care intervine direct în funcționarea fină a sistemului nervos, influențează memoria care uneori ne mai joacă feste, ne reglează starea de spirit și, extrem de important, dictează viteza de regenerare a celulelor noastre. Fără el, trupul nostru pur și simplu nu are cărămizile necesare pentru a se repara singur. Și lista nu se oprește aici. Fier, calciu, magneziu, fosfor, acestea nu sunt doar niște nume pe o etichetă, ci sunt mineralele de care majoritatea oamenilor de vârsta noastră duc o lipsă acută. Calciul și fosforul sunt scutul oaselor noastre, prevenind fragilitatea care ne sperie pe măsură ce înaintăm în vârstă. Magneziul este cel care dă ritmul inimii, păstrează elasticitatea vaselor de sânge, liniștește nervii și ne dăruiește un somn odihnitor. Iar fierul este esența sângelui și a energiei noastre vitale. La problema fierului și a oboselii cronice mă voi întoarce separat, pentru că acolo există un secret de utilizare pe care trebuie să-l înțelegeți corect pentru a funcționa. Un alt aspect care îi lasă mască pe mulți este conținutul de proteine. În frunzele de lobodă, cantitatea de proteine este mai mare decât în majoritatea legumelor cu frunze verzi.
Conform datelor, cercetărilor avem până la 4 grame de proteine la fiecare 100 de grame de verdeață proaspătă. Ca să aveți o comparație, în spanacul atât de lăudat găsim doar aproximativ 2 grame și jumătate. Dar poate cea mai valoroasă descoperire despre care se vorbește cel mai puțin este prezența betainelor. Aceștia sunt compuși special care au fost izolați pentru prima dată tocmai din plantele din familia Lobodei. Betainele au un impact direct și binecuvântat asupra funcționării ficatului, asupra metabolismului grăsimilor și, așa cum s-a demonstrat în nenumărate studii, asupra nivelului de homocisteină din sânge. Dacă nu ați auzit de homocisteină, nu vă îngrijorați, dar rețineți un singur lucru. Un nivel ridicat al acesteia este direct legat de riscul de infarct și de accident vascular cerebral. Loboda ajută la scăderea acestui nivel periculos. Iată cum buruiana din grădină devine un gardian al sistemului nostru cardiovascular. Dar ce se întâmplă în interiorul dumneavoastră atunci când începeți să primiți aceste substanțe în mod regulat? Să începem cu cel mai arzător subiect pentru majoritatea persoanelor de peste 60 de ani, inima și tensiunea arterială. Problemele cardiovasculare la această vârstă nu sunt un blestem și nici o sentință definitivă, ci sunt o realitate cu care trebuie să lucrăm cu înțelepciune în fiecare zi. Și aici, Loboda se dovedește a fi un aliat neașteptat de util pe mai multe fronturi simultan. În primul rând avem cuplul de aur, potasiul și magneziul. Aceste două minerale lucrează în pereche, iar legătura lor cu menținerea unei tensiuni arteriale sănătoase este studiată de decenii. Potasiul ajută organismul să elimine excesul de sodiu, acea sare care ne face să reținem apă și care urcă periculos cifrele de pe tensiometru. Magneziul, în schimb, relaxează pereții vaselor de sânge, eliminând spasmele care îngustează drumul sângelui. Loboda conține ambele minerale în cantități semnificative. Atenție! Nu este un înlocuitor pentru medicamentele prescrise de cardiolog, dar este o susținere reală și naturală pentru vasele de sânge pe care o puteți adăuga cu ușurință în dieta obișnuită. În al doilea rând, betainele despre care vorbeam mai devreme fac o treabă formidabilă. Repet ideea de bază, ele scad homocisteina. Această substanță, atunci când se acumulează în exces, acționează ca un șmirghel pe interiorul vaselor de sânge, le rănește și le face mult mai vulnerabile în fața plăcilor de aterom. Studiile clinice ne arată clar, cu cât homocisteina este mai mare, cu atât riscul de evenimente cardiace grave crește. Acidul folic și betainele din lobodă sunt exact antidotul de care avem nevoie. În al treilea rând, fibra alimentară. Loboda este bogată în fibre, iar rolul acestora pentru sănătatea inimii este adesea subestimat. Fibra solubilă are capacitatea uimitoare de a lega o parte din colesterolul din intestin, împiedicând absorbția acestuia în fluxul sanguin. Trebuie să fac o precizare extrem de importantă, așa cum îi șade bine unui leaci responsabil. Tot ceea ce am enumerat reprezintă o formă de susținere, nu un tratament care să excludă medicina alopată. Dacă aveți prescrise medicamente pentru tensiune sau pentru inimă, trebuie să continuați să le luați conform indicațiilor medicului. Loboda nu anulează vizita la cardiolog, dar poate deveni acea parte esențială a stilului de viață care ajută inima să funcționeze mult mai ușor și mai eficient. Pentru a pune în practică aceste beneficii, vă propun o primă metodă de preparare pe care eu o numesc salata inimii puternice. Este un mod prin care păstrăm vii toate vitaminele și mineralele fără să le distrugem prin fierbere excesivă. Rețeta numărul 1. Salata inimii puternice. Metodă de susținere cardiovasculară. Această rețetă este concepută special pentru a maximiza absorbția potasiului și a magneziului, oferind în același timp un aport masiv de vitamina C și acid folic. Ingrediente necesare: 2 mâini generoase de frunze tinere de lobodă, culeasă din locuri curate, 2 ouă fierte tare pentru aportul de colină și proteine,
o legătură mică de ceapă verde, bogată în compuși de sulf, sucul de la o jumătate de lămâie proaspătă, esențial pentru activarea fierului, o lingură de ulei de floarea soarelui presat la rece sau ulei de măsline, un praf de sare, preferabil sare de munte neiodată. Mod de preparare. Spălați bine frunzele de lobodă în apă rece. Un secret pentru a elimina eventualele urme de oxalați și pentru a face frunzele mai fragede, opăriți-le foarte scurt, nu mai mult de 30 de secunde, în apă clocotită. Apoi treceți-le imediat printr-un jet de apă rece și lăsați-le la scurs. Tăiați frunzele mărunt. Adăugați ouăle tăiate cu bulețe și ceapa verde tocată rondele. Stropiți din abundență cu sucul de lămâie. Acesta este pasul critic, deoarece vitamina C din lămâie va descuia fierul din lobodă, făcându-l ușor de absorbit de către organism. Adăugați uleiul și amestecați ușor. Indicații de consum. Consumați această salată de 2 sau 3 ori pe săptămână ca masă de prânz sau garnitură la cină. Este o metodă excelentă de a revigora vasele de sânge și de a combate oboseala de primăvară. Notă importantă. Deși această rețetă folosește ingrediente naturale, vă sfătuiesc să consultați medicul dumneavoastră curant înainte de a introduce schimbări majore în dietă, mai ales dacă urmați tratamente complexe pentru inimă sau rinichi. Am vorbit despre inima noastră, motorul vieții, dar acum trebuie să discutăm despre o altă suferință tăcută, inflamația. Această inflamație cronică arde încet în organismul nostru an la rând, fără să o observăm imediat, dar exact ea este vinovată pentru durerile ascuțite din articulații, pentru acea rigiditate cumplită care ne blochează dimineața la trezire și pentru oboseala grea care nu dispare nici după o noapte de somn. În compoziția chimică a lobodei se ascund flavonoide și polifenoli, substanțe vegetale excepționale care acționează ca niște agenți antiinflamatori naturali. Nu lovesc brusc și agresiv ca o pastilă chimică, ci lucrează blând, treptat, stingând focul inflamator general atunci când consumăm planta cu regularitate. Cercetările științifice moderne au demonstrat negru pe alb că extractele obținute din lobodă suprimă activitatea multor marcări inflamatori care sunt direct legați de dezvoltarea artritei. Și aici ajungem la un punct crucial pe care vreau să-l înțelegeți foarte bine. Inflamația care vă macină cartilajele și vă distruge articulațiile se hrănește adesea direct din intestinul dumneavoastră. Când intestinul nu mai funcționează corect, pereții săi devin permeabili, iar prin ei pătrund direct în sânge tot felul de toxine și substanțe care nu au ce căuta acolo. Acest fenomen declanșează o reacție de alarmă, o inflamație sistemică în tot corpul, iar articulațiile devin, din păcate, una dintre primele ținte sigure ale acestui atac. Loboda are o capacitate formidabilă de a interveni pe ambele fronturi simultan. Pe de o parte, flavonoidele calmează inflamația deja existentă, iar pe de altă parte, fibrele sale bogate refac funcționarea normală a intestinului. Așadar, nu putem evita o discuție serioasă despre digestie, mai ales că aici planta noastră a mai pregătit o surpriză uriașă. Odată cu trecerea anilor, intestinul nostru se transformă radical. Mișcările sale, acea peristaltică necesară, se lenevesc, stomacul și pancreasul produc tot mai puține enzime digestive, iar flora microbiană se dezechilibrează. Așa apar constipațiile chinuitoare, balonările dureroase și acea senzație de piatră în stomac după fiecare masă. Toate acestea nu sunt doar niște simple neplăceri trecătoare, ci sunt strigăte de ajutor ale unui intestin care are nevoie disperată de susținere. În acest punct, loboda acționează ca un meșter priceput pe mai multe niveluri. Primul nivel este reprezentat de fibre. În frunzele de lobodă, ele se găsesc în două forme esențiale, solubile și insolubile. Fibra solubilă este un ospăț regesc pentru bacteriile prietenoase din colon, ajutând la reconstrucția echilibrului microbian distrus. Fibra insolubilă, în schimb,
face o muncă pur mecanică. Ea crește volumul conținutului intestinal, trezește la viață mișcările peristaltice și rezolvă problema constipației cu o delicatețe rară, fără a irita deloc. Al doilea nivel este asigurat de saponine. Acestea sunt niște substanțe vegetale deosebite, prezente din abundență în lobodă. Ele au un efect coleretic extrem de blând, adică stimulează ușor producția și eliberarea bilei din vezica biliară, un proces absolut vital pentru descompunerea și digerarea grăsimilor. Atunci când bila devine leneșă, apar greața, disconfortul sâcâitor în partea dreaptă sub coaste și acea greutate de nedescris după ce mâncăm ceva mai gras. Al treilea nivel, și surpriza despre care v-am promis că vă vorbesc, este efectul antiinflamator direct pe care loboda îl exercită chiar asupra mucoasei intestinale. Prin consumul regulat, ea ajută la vindecarea iritațiilor de pe pereții intestinului, exact acel tip de iritații care stau la baza sindromului de colon iritabil și a disconfortului abdominal cronic. Există totuși o regulă de aur pe care nu trebuie să o încălcați. În cantități exagerate, saponinele pot avea efect invers și pot irita mucoasa. Din acest motiv, loboda nu se mănâncă cu kilogramul dintr-o dată. Ea trebuie integrată în alimentație cu moderație și înțelepciune, exact așa cum folosim o verdeață, un condiment fin sau un ingredient complementar într-un preparat. Pentru a vă ajuta digestia și articulațiile în același timp, vă prezint a doua metodă testată. Metoda numărul 2. Pulberea verde a longevității pentru reglarea digestiei și susținerea articulațiilor. Această metodă este ideală pentru cei care au digestia lentă sau doresc un aport constant, dar blând de fibre și substanțe antiinflamatorii în fiecare zi, mai ales în sezoanele reci, când nu găsim lobodă proaspătă. Cum se pregătește? Culegeți frunze sănătoase de lobodă în timpul primăverii sau verii. Spălați-le și uscați-le foarte bine la umbră, într-un loc aerisit, pe colii de hârtie curată, până când devin sfărâmicioase. Nu le uscați la soare direct pentru a nu distruge prețioasele flavonoide. După uscare, măcinați frunzele într-o râșniță de cafea sau pisați-le fin într-un mojar de lemn până obțineți o pulbere verde fină. Păstrați această pulbere într-un borcan de sticlă închis hermetic, ferit de umezeală și lumină. Cum se folosește? Presărați una sau două lingurițe din această pulbere în supele calde la sfârșitul gătirii, în tocănițe, deasupra unui ou ochi sau chiar amestecat într-un iaurt natural dimineața. Este important să nu o fierbeți timp îndelungat. Această doză mică, luată constant, aduce o cantitate ideală de saponine pentru eliberarea blândă a bilei și fibre pentru echilibrarea tranzitului intestinal. Vă reamintesc cu tărie, deși vorbim despre un dar al naturii, orice schimbare în dieta dumneavoastră zilnică, mai ales dacă suferiți de afecțiuni biliare severe sau pietre la fiere, trebuie discutată în prealabil cu medicul curant. Lăsând la o parte digestia, există un alt inamic invizibil pe care nu avem voie să-l ignorăm: oboseala. O oboseală constantă, surdă, de fundal, complet inexplicabilă. Ne culcăm obosiți, ne trezim obosiți și de cele mai multe ori punem această slăbiciune pe seama vârstei înaintate. Așa e la bătrânețe, ne spunem. Dar în spatele acestei epuizări se ascunde foarte des o cauză extrem de precisă și cu o soluție la fel de clară: un deficit ascuns de fier. Analizele uzuale pot arăta o hemoglobină aparent normală, dar dumneavoastră continuați să vă târâți picioarele, vă este frig permanent și simțiți că mintea nu mai este la fel de ascuțită. Aceasta este lipsa latentă de fier, un fenomen care lovește persoanele vârstnice mult mai des decât ne-am imagina. Loboda conține acest fier atât de necesar. Trebuie să fiu absolut sincer cu dumneavoastră. Fierul de origine vegetală se absorbe mult mai greu decât cel din carne, iar o plantă nu va înlocui niciodată tratamentul medical în cazul unei anemii severe. Totuși, aici intervine geniul naturii.
Vitamina C, pe care loboda o are din belșug, îmbunătățește dramatic asimilarea acestui fier vegetal, transformându-l într-o formă pe care corpul o absorbe de câteva ori mai eficient. Avem ambele elemente, fierul și cheia care îl deblochează, în exact aceeași frunză verde. Și nu uitați de acidul folic. Când acesta lipsește, globulele roșii devin neputincioase, nu mai transportă corect oxigenul, iar sufocarea și oboseala apar imediat. Loboda ne oferă acest acid folic într-o formă naturală, extrem de ușor de asimilat. Inimă, vase de sânge, articulații, intestin, sânge. 5 sisteme vitale pe care această plantă banală le susține. Nu pentru că ar fi vreo magie, ci pentru că deține o combinație rară de substanțe bioactive. Dar a cunoaște teoria este doar jumătate din drum. Cum o aducem în farfuria noastră este cu totul altă poveste. Există metode prin care extragem tot ce este mai bun și metode prin care distrugem toată această bogăție. Regula de aur este simplă. Loboda este o verdeață, o hrană, nu un medicament de sinteză. Nu o fierbem ore în șir ca pe un ceai medicinal și nu o înghițim cu ceasul în mână. O consumăm cu plăcere, exact cum facem cu mărarul, pătrunjelul sau spanacul. Aceasta este vestea cu adevărat minunată. Nu avem nevoie de scheme complicate sau rețete de farmacie. Când este momentul ideal să o culegem? Vremea ei de glorie este la începutul și la mijlocul primăverii, atunci când lăstarii sunt cruzi, tineri, fix înainte ca planta să înflorească și să scoată tija florală. În acele săptămâni, frunzele sunt fragede, gustul este dulceag și blând, iar concentrația de substanțe vindecătoare este la apogeu. O putem strânge și vara, dar atunci vă sfătuiesc să rupeți doar vârfurile tinere, lăsând frunzele de jos care devin aspre, ațoase și prind un gust amar. Unde o găsim? Aceasta este o avertizare pe care vă fac cu toată seriozitatea. Culegeți doar departe de șosele, departe de fabrici sau de terenuri unde s-au folosit substanțe chimice. La fel ca multe alte plante, loboda absoarbe și stochează metalele grele din sol ca un burete. Cel mai bun loc rămâne propria dumneavoastră grădină sau locurile pe care le știți cu certitudine curate. Pentru a vă bucura de ea, pe lângă salata și pulberea pe care le-am discutat, vă ofer o a treia modalitate extrem de savuroasă. Metoda numărul 3. Loboda înnăbușită cu aromă de nucșoară. Această metodă transformă complet percepția asupra plantei, oferind un preparat cu un gust excepțional. Spălați bine câteva mâini bune de frunze tinere de lobodă, într-o tigaie încăpătoare puneți puțin ulei și căliți foarte ușor o ceapă. Când ceapa s-a înmuiat, adăugați frunzele de lobodă. Lăsați-le să se înnăbușe la foc mic. La final, secretul pentru un gust desăvârșit, presărați un praf de nucșoară măcinată. Această mirodenie se îmbină perfect cu aroma plantei. Obțineți o garnitură fabuloasă, cu o textură similară cu cea a spanacului înnăbușit. Se potrivește perfect cu ouă, cartofi sau alături de pește. Repet rugămintea mea de a vă consulta medicul înainte de a introduce alimente noi în mod constant în dieta dumneavoastră, mai ales dacă știți că aveți anumite afecțiuni medicale. Câtă lobodă ar trebui să consumăm? Așa cum am stabilit, mai mult nu înseamnă întotdeauna mai bine. O măsură de bun simț înseamnă 2 sau 3 mâini de frunze proaspete adăugate în mâncare de câteva ori pe săptămână sau 1 până la 2 lingurițe de pulbere uscată pe zi. Aceasta nu este o doză de tratament medicamentos, ci o îmbogățire naturală a hranei noastre de zi cu zi. Totuși, ca orice element lăsat de natură pe acest pământ, loboda are și o altă latură pe care trebuie să o discutăm cu onestitate, mai ales dacă știți că suferiți de anumite sensibilități. În primul rând, oxalații. La fel ca ruda sa spanacul sau ca măcrișul, loboda conține săruri ale acidului oxalic. Pentru majoritatea oamenilor, consumul moderat nu reprezintă o problemă. Dar dacă ați fost diagnosticat cu pietre la rinic de natură oxalat de calciu,
trebuie să fiți precauți. În al doilea rând, glanda tiroidă. Loboda ascunde în frunzele ei goitrogeni, substanțe care, consumate în cantități uriașe, pot împiedica asimilarea corectă a iodului. Dacă suferiți de hipotiroidism, este obligatoriu să consumați loboda doar preparată termic, deoarece căldura le scade semnificativ activitatea. În al treilea rând, funcția renală. Persoanele care se luptă cu insuficiență renală cronică trebuie să manifeste prudență, tocmai din cauza bogăției de potasiu și fosfor pe care am lăudat-o mai devreme. Este un motiv întemeiat să cereți sfatul medicului dumneavoastră. Alergiile sunt extrem de rare, dar, ca la orice plantă verde, pot apărea cazuri izolate. Iar regula de aur, valabilă absolut pentru toată lumea, loboda, fie că e culeasă de pe câmp, fie din colțul grădinii, se spală cu mare atenție sub jet de apă și se prepară termic. Nu o mâncați crudă cu castronul în cantități industriale. După cum vedeți, lista de restricții este foarte scurtă. Cu moderație și o judecată limpede, loboda redevine un prieten de nădejde și complet sigur pentru organismul nostru. Am parcurs un drum lung astăzi, oameni buni. Am vorbit despre cum să ne apărăm inima, cum să ne curățăm vasele de sânge, cum să ne alinăm articulațiile, cum să ne trezim la viață digestia și cum să alungăm oboseala din sângele nostru. Loboda s-a dovedit a fi o minune, nu parazitul pe care îl disprețuiam. Dar vreau să ne despărțim astăzi nu doar cu aceste fapte medicale în minte, ci cu o întrebare care taie mai adânc. De ce oare a dispărut această comoară de pe mesele noastre? Nu a fost ștearsă din meniu pentru că ar fi fost toxică și nici pentru că a devenit rară. Ea răsare neobosit, an de an, gratuit, la fiecare margine de drum. A dispărut pentru că am învățat în mod greșit să împărțim mâncarea în hrană de domni și hrană de săraci. Loboda a fost aruncată în a doua categorie, la un loc cu urzica, măcrișul sălbatic și păpădia, ierburi pe care bunicii noștri nu le mâncau doar din disperarea foamei, ci pentru că le cunoșteau o valoare pe care noi am uitat să o mai vedem. Cel mai de preț secret al sănătății noastre este acela că cele mai vindecătoare lucruri nu costă niciun ban. Ele nu vin în cutii sclipitoare de la farmacie și nu au reclame colorate la televizor. Loboda este doar un exemplu, dar natura României ne oferă zeci de astfel de daruri. Urzica, pătlagina, troscotul, traista ciobanului, plante care cresc direct sub pașii noștri, pe care oamenii le-au folosit de secole pentru că, pur și simplu, funcționau și dădeau viață. Nu vă cer să întoarceți spatele medicinei moderne și să trăiți doar cu buruieni, ar fi o nebunie. Dar vă rog din suflet să nu mai treceți orbește pe lângă farmacia vie pe care Dumnezeu v-a pus-o sub tălpi. Loboda ne învață o lecție prețioasă. Să vedem valoarea acolo unde ceilalți văd doar gunoi. Și pe măsură ce anii se adună, poate că tocmai această abilitate de a ne întoarce la lucrurile simple, lăsând la o parte complicațiile moderne, este cheia unei sănătăți de fier. Data viitoare când ieșiți să pliviți grădina, opriți-vă o singură clipă. Priviți cu atenție buruiana pe care ați smuls-o. Poate merită să-i faceți loc în bucătărie. Rămâne sănătoși, dragi prieteni. Dacă aceste rânduri v-au adus lumină și folos, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să apăsați butonul de apreciere. Spuneți-mi în comentarii cum pregătiți dumneavoastră loboda. Vă mulțumesc pentru timpul și atenția pe care mi le-ați dăruit. Până la o nouă revedere, cu pace!